În primul rând vreau să vă spun Hristos a înviat și vreau să vă spun și la mulți ani, pentru că pe 3 mai a fost ziua presei libere. N-am avut timp atunci să ne vedem, pentru că au fost sărbătorile. Și vreau să vă mulțumesc mult pentru că vă implicați în viața noastră de zi cu zi. Vreau să vă mulțumesc pentru că sunteți alături de noi în timpurile acestea când trebuie să alergăm după voturi și de foarte multe ori ne arătați acolo unde am greșit. Bună ziua și bine ați venit! Aș putea să începem această conferință de presă organizată de Primăria Călăraș, pentru că avem vești pentru călărășeni. Foarte multă lume în ultima vreme a început să vină să ne ceară locuințe ANL, locuințe sociale. Așa este, în 4 ani de zile ne-am bătut mai mult ca să aducem finanțări, ceea ce s-a și întâmplat. Vreau să vă spun că acum o săptămână jumate, cred că până în 2 săptămâni, am semnat deja cu ANL-ul, pentru că a fost o serie întreagă de proceduri prin care ne-am dus cu tot felul de întâlniri tehnice ca să ne avizeze aceste locuințe și anume se vor construi 2 ANL-uri, 2 blocuri de ANL, cam 36 de unități locative, pentru că le construim în cartierul de tineri și atunci e reglementat în altfel de nivel și atunci avem decât 2 nivele plus mansard. 3 plus M. 3 plus M. Da, asta înseamnă 36 de unități locative. Știți foarte bine că lucrăm și la blocul social 15AB. Acesta, atunci când a venit pandemia și a început războiul, s-a blocat, iar cel care construia a denunțat contractul, iar ulterior am reluat toate aceste proceduri și astăzi pot să vă spun că și acolo lucrăm la aceste unități locative și sperăm noi, da, cred că într-un an să fie gata și această zonă. La ora asta putem să spunem că numai pe ANL cred că avem undeva la până în 700 de cereri, dar trebuie să ne gândim că pe social avem undeva la 2000 de cereri. Atunci cerința de a avea locuințe atât de tip ANL cât și sociale este foarte mare. Dar trebuie să nu uităm că am semnat pe PNRR deja 15 vile, spunem noi, da, pentru că nu putem să spunem, este parter P plus 2. Nu? Da. Ionuț? Da. Da, P plus 1? Plus M. Așa, avem 6 unități locative pe fiecare căsuță, sunt 15 căsuțe. Da, acestea sunt locuințe EL0 cu pierdere energetică 0. Și asta înseamnă încă 90 de unități locative în această zonă. Deci viitorul, eu spun că sună bine. De aceea ne gândim în continuare că dacă tot ne preocupă locuințele și pentru tineri, ne-a preocupat și ne preocupă în acea zonă și creșa de 70 de locuri medie, care credem noi că până în luna septembrie va fi gata, pentru că se lucrează într-un ritm destul de accelerat și constructorul și CNI-ul, pentru că este luată prin CNI, o să termine această lucrare. Da, după aceea ne gândim la infrastructură, ceea ce am făcut, am și promis în 2020, pentru că vom reface infrastructura și vom reface rutele pentru mijloacele de transport și atunci dacă avem locuințe tip ANL, avem creșe, atunci vom merge și cu aceste rute de transport în comun în aceste zone pentru că ne sunt necesare. Nu am uitat și alte zone care de obicei erau lăsate în urmă de vechile administrații. Și anume vorbim de zona Obor și zona Livadă. Sunt zone care întotdeauna am găsit și sunt și la ora actuală persoane defavorizate și incluziunea socială trebuie să o ducem în față și să includem social pe aceste persoane. De aceea ne-am gândit la copii și am extins centrul din Obor, da, unde copiii vor învăța, vor fi ca la un after school și vrem să le dăm și le vom da o masă caldă, la fel și în Livadă, pentru că acolo
deja am extins acest lucru, pe lângă faptul că am făcut un centru social de acolo. Deja am asfaltat, am dus canalizare, nu ne oprim pentru că vrem și aceste două zone să le dezvoltăm. Și mă întorc din nou când vorbim de infrastructură, de canal și apă, mă întorc din nou la cartierul Știrbei, pentru că acolo trebuie să înțeleagă toată lumea că nu am intervenit decât la nivelul de a reprofila acele străzi, pentru că avem un contract semnat pe extindere de gaz, da, de 3.900.000, avem deja semnat un contract de canalizare, extindere de canalizare și atunci trebuie să terminăm cu această infrastructură. Știu că este un pic de deranj în zona respectivă, dar cum se mai încălzește pentru că nu putem să intervenim după ce a plouat. Și atunci o să intervenim acolo și o să facem lucrurile funcționale. Avem proiectul care merge mai departe și ne întoarce pe zona de centru. Da, avem pietonalul, care deja lumea iese la promenadă, sunt lucruri care se văd, lucruri care sunt făcute. Vrem să conectăm cu promenada, care deja se lucrează din ceea ce am vorbit cu cei care construiesc acolo, cu antreprenorul. În următoarele săptămâni, dacă ne lasă timpul, vom începe să reprofilăm și să pregătim pentru a asfalta, pentru că suntem și acolo într-un ritm destul de alert și avem promisiunea că vor să termine cât mai repede și promenada. Se lucrează, lucrăm bine și ne ținem de cuvânt. Ne ținem de cuvânt și când spuneam ne ținem de cuvânt și de treabă, faptul că lucrăm, am lucrat continuu și revin, trebuie să spunem lumii, pentru că dacă am început în 2020 toate aceste lucruri, le-am început pe pandemie. Nu trebuie să uităm de pandemie, nu trebuie să uităm că un an de zile a fost toată lumea blocată, a fost pe telemuncă, nu se mișca nimic. Și ce bine a fost că după ce am terminat pandemia, ca să uităm de pandemie, a trebuit să avem un război la graniță care, ce se întâmplă, ne-a blocat vreo 7 luni de zile, că au fost creșteri de prețuri și atunci toată lumea nu a mai putut să lucreze. De aceea, din cauza războiului, cel care construia blocul 15AB, antreprenorul respectiv, a denunțat contractul pentru că a explodat atunci prețul la beton și la fier și s-a blocat tot. Nu mai vorbim după aceea că tot de la război, cel mai mare producător de emulsie pentru bitum, da, și bitumul care se folosea la asfalt era produs în Ucraina. Și atunci, iarăși, drumurile și tot ce trebuia să mai construim noi în Călăraș s-au blocat. Dar totuși, noi zicem că în ceea ce privește infrastructura rutieră, am recuperat, pentru că, așa cum am spus de fiecare dată, promisiunile pe care le-am făcut în 2020 le-am onorat. Le-am onorat în proporție de 80%, pentru că, așa cum am mai spus, nu suntem perfecti, suntem perfectibili și trebuie să ținem cont că așa au fost vremurile la momentul respectiv, dar ceea ce trebuie să mai știm, în acești 3 ani jumate, gândiți-vă că pe lângă pandemie, pe lângă război, au mai fost și 3 sezoane de iarnă, în care, bine că am avut iernile mai blânde și am putut să lucrăm pentru că ne-a permis. Dar totuși este iarnă și anumite lucrări nu am putut să le facem. În final, noi credem că într-un an jumate se faci 30 de kilometri de infrastructură rutieră, să faci cu cei de la pavaje spații verzi peste 300.000 de metri pătrați de alei, parcări, care au însemnat peste 3.000 de locuri de parcare în Călăraș. Nu știu dacă este mult, dacă este puțin, dar dumneavoastră trebuie să ne spuneți. N-am uitat de cartiere, dacă am vorbit de Obor, de Livadă, pentru că trebuie să le includem și pe lor în zonele civilizate ale orașului. Nu mai vorbim de Mircea Vodă, nu mai vorbim de Măgureni, nu mai vorbim de Independenței, nu mai vorbim de... Mai avem un bulevard, așa zis, bulevardul 1 Mai, care vom intra și pe el. Da? Se lucrează pe strada Independenței, lucrăm în Măgureni, lucrăm în Mircea Vodă, suntem destul de avansați,
pentru că discuțiile pe care le-am avut constructorii și nu numai și la ministere, încercăm să atragem toți banii pe PNI, ca până în septembrie, dacă este, să terminăm toate aceste lucrări și să modernizăm orașul. Ce să vă spun mai mult de atât? Pot să vă arăt un pliant în care am spus în 2020 ce vreau să fac. Vreau să vă spun că, așa cum v-am zis, în proporție de 80%, ceea ce am propus, am făcut. Iar lângă mine am administratorul public, da, pe domnul Ionuț Savu și pe directorul Teinu Dinu Artur. Dacă doriți să ne întrebați, suntem la dispoziția dumneavoastră. Domnule primar, cum credeți că va arăta municipiul nostru după următorul mandat, dacă veți recâștiga alegerile? Eu zic că împreună cu echipa mea, cu siguranță vom câștiga alegerile, pentru că suntem oameni ai faptelor. Noi nu am venit cu scuze, noi n-am venit cu a arăta cu degetul ce am mai găsit prin spate sau ce am mai făcut. Noi am preluat, am dezvoltat, am făcut și astăzi suntem acolo unde trebuie, chiar dacă mai trebuia și e loc și de mai bine, da? Noi cu siguranță vedem un oraș dezvoltat, un oraș turistic, un oraș atrăgător, pentru că avem cu ce? Avem promenadă, terminăm și portul turistic. Deja săptămâna trecută, când a fost acest festival de Paști la Zoo, vreau să vă spun că au venit de la Constanța, București, Slobozia, tot ce avem în zonă, pentru că au fost atrași de acest fenomen. După aceea avem parcuri care îl numim noi acum Regenerare, zonă vest și Navrom, avem pietonalul, deci avem cu ce să ne mândrim, avem unde să atragem, pentru că sunt lucruri care se văd. Că tot ați ajuns la aceste promisiuni și ce se întâmplă cu Piața Mare, întreb și eu așa ca... Cu Piața Mare v-aș lăsa, dacă tot vorbesc eu și am și directorul și administratorul, vă rog, domnul director, să spuneți dumneavoastră și să dați răspunsul, pentru că știți mai bine tehnic. Ne plimbăm și e frumos. Sigur. Centru, se vede că e frumos și ne ducem până acolo și acolo... Sigur. Vă rog, domnul. La microfon, vă rog. Pentru Piața Mare am scos din nou la licitație reproiectarea. A durat ceva timp până am recepționat PT-ul, da? În varianta după ce s-a efectuat expertiza, fiindcă constructorul, mă rog, a avut problemele pe care le-a avut și ne-a lăsat cu ochii în care. Exact. Și a trebuit să facem o expertiză tehnică a clădirii, să vedem stadiul în care ea se afla la momentul respectiv, da? Pentru care s-au constatat foarte multe chestii. Anveloparea pe care a făcut-o trecând foarte mult timp peste ea, da? Trebuie dată jos. Unele lucruri pe care expertul ne le-a recomandat să le facem să fie, au dus la o valoare foarte mare, care pe noi ne-a lăsat cu semn de întrebare. Fapt pentru care am luat toate devizele, le-am studiat cu colegii mei, da? Și au scăzut undeva la, nu știu, cred că în jur de 3 milioane față de devizul inițial. Da. Deci vreau să vă spun și vreau să completez, pentru că această piață tot Maținău va fi cea mai scumpă piață pe care puteam să o construim. Da, pentru că undeva am cheltuit, proiectul inițial a fost undeva la 5 milioane jumate de lei. Au construit undeva la 50% la momentul, din punct de vedere financiar, până să dea faliment. Și la 2 milioane, undeva 2 milioane 700 s-au oprit pentru a da faliment. Iar refăcând devizele, așa cum spuneam, am ajuns undeva la 7 milioane de lei fără TVA. Deci nu ne-a convenit, sau 8 milioane de lei fără TVA, ni s-a părut extraordinar de mult și după aceea am reluat devizele, să ne uităm unde am corectat și am dat valoarea mai jos, undeva, așa cum a spus domnul director. La momentul ăsta proiectul este finalizat. În probabil maxim o săptămână, atât Piața Mare cât și trotuarul de pe strada Prelungirea București, de la Cuza de la Titulescu, vor fi scoase la licitație ambele. Probabil în, nu știu, 2 luni când vor fi câștigate, ne vom apuca și de execut. Maxim 2 luni, probabil. Deci că vor fi scoase la licitație să... Vă rog. Giratoriul de la Siderca, când o să fie gata?
Giratoriul de la Siderca deja se lucrează acolo. A fost o neclaritate între poliție pe managementul de trafic, cum se face. Deja astăzi lucrează acolo, se frezează și eu cred, dacă au început să frezeze și să dea cotele, eu cred că într-o săptămână jumate, pentru că o să stăm pe ei acolo, eu zic că ajungem la faza de asfaltat, a da drumul și a se intra frumos în oraș. Centrul intermodal de acolo se mai face? Cu siguranță, și aici o să-i dau cuvântul domnului administrator public, că știe mai multe de aceasta, știu și eu, de aia e bine să răspund. Bună ziua, vă spun și eu. Și felicitări și la mulți ani pentru data de 3 mai. Vis-a-vis de proiectul intermodal Siderca, se va redepune pe programul operațional regional 2021-2027. Proiectul se va face și nu se va face din banii primăriei sau din împrumuturi, așa cum spun câte unii, se va face din fonduri europene. Cu ocazia asta mai venim și vreau să vă mai dau ceva vești bune. Pe proiectul Regenerare Vest și Parna Prom am intrat în ultima 100 de metri privind recepția lucrărilor, finala lucrărilor. Parcurile deja sunt folosite, lumea se bucură de ele, dar vom face și recepția lucrărilor. În completare, sunt foarte multe proiecte. În completarea domnului primar privind cartierul rezidențial Barbu Știrbe și cartierele de tineri din zonă, pe lângă proiectul cu rețeaua de gaze și cu rețeaua de canalizare menajeră, la sfârșitul anului următor, în decembrie 2025, sperăm să avem iluminat public în absolut toată zona. Cinema Victoria? După care putem, bineînțeles, vorbi de asfaltare. Ca proiecte depuse ce avem la ora aceasta și se află în evaluare, există parcul dendrologic, depus pentru reabilitare și modernizare, parcul Dumbrava, la fel depus pentru reabilitare și modernizare. Avem un proiect depus pentru o centrală fotovoltaică de aproape 4 MW, un proiect în valoare de 5 milioane de euro. Proiecte de eficiență energetică și reabilitare termică, școala numărul 6 și cantina de la liceul Ștefan Bănulescu. Bineînțeles, acestea sunt deja depuse, iar în pregătire sunt multe altele, cum ar fi și anveloparea și eficientizarea energetică a liceului Ștefan Bănulescu, școala generală numărul 8, școala generală numărul 7, cantina de ajutor social și adăpostul de noapte. Avem deja documentațiile pregătite, așteptăm doar să deschidă luna aceasta sau luna următoare linia de finanțare, că să putem depune proiecte. Bineînțeles, sunt în pregătire și pe programul operațional regional 2021-2027, mobilitatea urbană și regenerarea urbană. Proiecte de peste 30 de milioane de euro. Cinema Victoria, Cinema Orizont. Cu Cinema Victoria am intrat pe ultima sută, sperăm noi și de acolo. Amplasamentul este predat către Compania Națională de Investiții. Se face devizul, se reface devizul general, exact, pentru a intra în comisia tehnică la minister, pentru că valoarea este undeva la 20 de milioane și ceva. Și acum, schimbându-se datele, se reface devizul general și nu refacem noi, reface CNI-ul și după aceea intră în comisia tehnică la ministerială ca să fie pe semnătură de ministru, pentru că valoarea nu mai trebuie să mai intre în alte. Ce destinație va avea? Atunci ne gândim. Deci acolo cu siguranță se vor da filme o dată de 2 ori pe săptămână, pentru că vine de la România Film și după aceea o să facem un centru cultural, să-l avem acolo în zonă și gândim mai multe activități acolo să se întâmple, pentru că zona este foarte bine focusată, centrală. Da, același lucru se întâmplă și cu cinematograful Orizont, pentru că l-am preluat de la România Film, deja trebuie să dăm drumul la proiectare, să gândim acolo la fel. La fel se va da, suntem obligați de România Film în faptul că l-am preluat de la ei să dăm o dată de 2 ori pe săptămână filme. Și după aceea, tot fiind sala extraordinar de mare, putem să facem o sală de spectacole, un centru cultural, pentru că deja acolo, dacă ne gândim, avea undeva la 450 de locuri, modificându-se structura fotoliilor, care acum sunt de lemn acolo, ce aveau de lemn, așa cum bine știm, undeva la 350 de locuri, din ce am discutat în primă fază, ca viziune pentru ce se întâmplă acolo. Trebuie să le punem în valoare, pentru că avem nevoie, mai ales că sunt două zone aglomerate. Cinema Victoria este în parcul central, și Cinema Orizont, care este în zona Vă gândiți civică. să refaceți spațiul verde așa cum a fost? El era fantastic de frumos atunci. Sau s-ar putea să existe viziuni noi sau
în Deci, legătură cu zona de... deci vreau să vă spun că viziunea este pe verde așa. Avem destul de multe proiecte și viziunea există, de exemplu, pe verde-albastru trebuie să unim promenada cu faleza Parcului Mare. Da? Să continuăm ceea ce facem acolo și să facem o zonă de promenadă care să lege toată această zonă până la Mircea Vod. După aceea, punctul 2 și care o să fie de atracție, în premieră deja avem randările respective pentru Palatul Administrativ, pentru prefectură. O să vedeți că este deja o zonă bine gândită, un parc demn de un palat, da? Și care va reprezenta, spunem noi, o zonă de atracție pentru turiști, pentru că se va lega cu tot pietonalul, cu parcul mare, care va fi modernizat așa. Fără gard. Și fără gard, pentru că trebuie să avem această deschidere că dacă avem gard, obturează frumusețea palatului după ce se va termina. Adică demolați gardul. Sigur. O întrebare minoră, dar totuși pentru mine e importantă că stau acolo. La Profi există o mare nebunie în legătură cu parcările în fața magazinului. În proiectul ăsta de modernizare Profi, există care dintre ele? la 5 Călărași. Da, deci acum... Aveți o lipsă, că nu știți unde stau. Nu. Acolo stau. Acolo stați? Da. Nu m-am interesat, dar o să... Vedeți, am fost surprins. Da, o să las pe domnul director să vă spună. Dacă e acolo, în fața magazinului. Vă răspunde că avem soluția și acolo și trebuie Și acolo să... și la Fatfuria, Da. și acolo e aglomerat. Acolo are o parcare, dar... Vă spunem. Da, deci este proiectul de care vă spuneam că maxim o săptămână va fi scos la licitație. Zona verde, da? Deci, dintre Titulescu și Cuzavodă nu a făcut parte Vor din proiectul la vor Cuzavodă. exista parcări, doar că parcările vor fi ceva ce nu prea cred că a mai fost făcut până acum în Călăraș, vor fi pavele înierbate, da? Cumva să menținem acea zonă verde, da? Și legea ne permite să folosim acele pavele înierbate și parcare va exista de la zona Profi până aproape de statuia Vultur, acolo unde... De la zona începând de la colț sau de la stația Deci de unde ne autobuz? permite, nu putem să facem în Nu. fața magazinului. Imediat după stația de autobuz, unde ne permite că se lățește trotuarul. Da, vă putem pune la dispoziție un plan de situație așa cum el a fost gândit. Da. Vor fi umblate și la straturile de infrastructură, va fi refăcut. Dacă tot vreau să completez pe domn primar, așa cum a promis și în cartierul Mircea Vodă și în cartierul Măgureni, vor fi construite 2 locuri de joacă, da? Ambele având o suprafață de 200 de metri pătrați, cu ansamblu de joacă. Cel din Măgureni va fi construit în vecinătatea, sau mă rog, lângă biserica de la bifurcație de acolo. Vor fi 2 locuri și cel din Mircea Vodă va fi în curtea grădiniței, da? Sunt 2 locuri de joacă moderne, așa cum s-au mai construit în Călăraș, ca și copiii din aceste cartiere să poată beneficia de aceste condiții de joacă. Și totodată mai sunt 2 locuri de joacă care umblăm la partea de echipamente, Parcul Aurora și Parcul Intim, da? Unde acestea se vor schimba ansamblurile de joacă, da? Și nu se va amenaja toată suprafața cu tartan, doar zonele de siguranță, da? Pentru aceste parcuri. Mulțumesc. Care recepționa strada București? Strada București, vrei să vorbești tu? Hai. Strada București, proiectul este în proces de etapizare, se va etapiza, proiectul va continua din fonduri europene. Avem un termen acum al finalizării, așteptăm, n-aș vrea să mă grăbesc să dau un termen exact când îl încheiem. Sperăm cu siguranță, el va deveni funcțional proiectul. Adică infrastructura rutieră deja există, nu sunt marcajele și vorbim aici de la Siderca, de la zona Siderca până la zona strada Doina, la calea ferată dinspre Modelul. Încă nu sunt marcajele, trecere de pietoni și marcajele. Se lucrează acum de la strada Doina către Modelul. Sperăm că anul acesta va fi recepționat proiectul. Finalizarea lucrărilor va fi cât mai curând. Depinde foarte mult cât durează recepția și depindem foarte mult și
și de partea de etapizare a proiectului, de documentele care se încheie cu ADR-ul. Cu blocurile din zona Fantoma ce faceți? Deja le acolo. Fosta administrație vrea să le demoleze. Deci blocul de acolo este, deci e un singur bloc care am făcut o expertiză, deja s-a făcut o expertiză de ani de zile. Acum le-am spus să mai facem încă o expertiză pentru că cei care au făcut expertiza n-au luat în calcul că se pare că acele blocul care trebuie demolat este lipit de cel care e proprietate. E și focare de infecție Și acolo. atunci nu, ideea este dacă demolăm, nu a venit nici, cu câți constructori am discutat care vin să demoleze, nimeni nu-și ia angajamentul că nu știe ce se întâmplă între acele plăci de legătură. Sunt lipite, sunt prinse pentru că n-am găsit toate planurile care au fost inițial la construcție. Sunt blocuri construite undeva până 1960 și da, și nu mai găsim la niciun constructor, nicio arhivă, n-am găsit planurile tehnice să știm exact dacă plăcile de legătură între scara respectivă de la garsoniere și bloc sunt, dar cu siguranță în viitor vom găsi o soluție. Dacă nu demolăm, tăiem și rămâne placa respectivă de acolo. Erau diferite discuții pe zona aceasta, dar cu siguranță vom găsi acolo să facem, pentru că știm și noi că acolo se întâmplă și alte E lucruri. destul de urgent Da. să găsiți soluții. Toaletele din parcuri. Dar cel mai interesant proiect ar fi ca toți cei din zona de acolo și noi în viitor, cu siguranță îi vom ajuta. Deci în următorul mandat, prioritatea va fi de a face să-i convingem să facem aceste asociații de proprietari, pentru că în felul acesta nu este dificil, pentru că demonstrăm că acolo unde au fost și sunt asociații de proprietari, uitați ce se întâmplă. Deja modernizăm zona de centru. Blocul A13 pe PNRR s-a semnat, da? Și se face cu consolidare, cu anvelopare, blocurile A15, A17 și N43, cel de la unde era caseria Enel, având asociații de proprietari, s-a semnat și deja intră în reabilitare. Sunt lucruri de bun exemplu pentru că avem nevoie să le amenajăm. Trebuie toată lumea să contribuie la asta și să facem acest lucru. Aveți dreptate din acest punct de vedere, numai că acolo locuiesc anumiți cetățeni care Nu vorbim numai de zona de vorbim în tot orașul. Vreau să vă spun că la o primă estimare așa, dacă noi pe PNRR tot ce am semnat, cred că pe blocuri undeva la 30 și ceva de milioane de euro sunt numai pe anvelopări de blocuri, dar vreau să vă spun că am pierdut undeva la 60-70 de milioane de euro care puteam să anvelopăm blocurile din oraș. Și gândiți-vă ce frumusețe era dacă pe strada București aveam asociații de București și nu asociații de proprietari și nu numai, pentru că puteam să anvelopăm și să aranjăm tot orașul. Fonduri sunt, dar bunăvoința noastră trebuie să existe ca și cetățeni să facem aceste asociații de proprietari. Mai ales că nu plătim nimic. Deci cofinanțarea este zero, comparativ cum a fost în anii trecuți, când a fost până la 20-25%. Este important, numai că eu vă spun că acolo sunt oameni, majoritatea fără locuri de muncă, muncesc la negru sau fără niciun fel de venit și ei nu că nu-i costă nimic, ei nu vor dori să-și facă asociații de locatari, pentru că asociația de locatari trebuie să aibă niște oameni angajați care trebuie plătiți. Și ei nu au de unde să plătească, pentru că așa se procedează, nu? Doamnă, dar poate între ei poate găsim și oameni care își doresc să dezvolte și să facă un voluntariat pe aceste asociații, mai ales că nu-i obligă nimeni să... La unii au mașini de sute de mii. Să ducă, mai ales că nu-i obligă nimeni să facă asociația de proprietari în care să ducă și să plătească și apa acolo și gunoiul. Nu, pur și simplu să fie asociații de proprietari și atât să gestioneze acest proiect și să avem un corespondent, da, să avem un corespondent în relația primărie-proprietar. Aveți un teren aici unde a funcționat DAS-ul, dacă nu mă înșel, chiar în spatele... Mai avem teren? Este, cred că e al dumneavoastră încă, nu știu dacă nu l-ați concesionat, în spatele fostului sediu al primăriei.
funcționa Direcția de Asistență Socială la un moment dat. Nu este al nostru, e proprietate, e revendicat de mult. Revendicat? Da, e revendicat de Erau mult. gunoaie la un moment dat? Da, da. Da, da. de asta Da. am vorbit cu respectivii să-și facă curățenie acolo, da. Să-și îngrădească, pentru că era, nu, A e fost și mai proprietate jale. retrocedat. Parcarea și garajele acestea din spatele clădirii în care ne aflăm, când veți intra să le ridicați și Păi să când, amenajați? când vom ajunge așa cum v-am zis, deci tot acest proces de dezvoltare și de curățenie, să spunem între blocuri, am făcut etapizare și am zis, hai să o luăm în spațiile mari, pentru că am făcut o analiză și erau foarte generoase cele de la H-uri și venind de la Panduri spre centru, și începem să facem așa. Timpul nu ne-a permis, pentru că, așa cum v-am spus mai devreme, n-am putut să fim prezenți peste tot. Deja acum, dacă tot am zis să terminăm, am terminat pietonalul și de acum e o problemă până la recepție doar de documente, da? Și deja asfaltăm, deja am început pe zona asta dinspre parc ca să avem așa o continuitate și lumea să se simtă bine. Am și Domnul o, primar, numai puțin, scuze-mă, rog. Nelu, am și o frământare de câteva zile. Artezienele de aici din centru vor începe activitățile la centru cultural, vin florile de mai nou. Dispar. Cum dispar? Acolo sunt niște orificii, vor veni mulți, mai sparg semințe, mai aruncă gunoaie. Au sistemele gândite. Și se închid acolo, asta vreau să întreb. Deci alea sunt gândite, deci sunt foarte de tehnologie destul de nouă, da? Se închid, se izolează, nu sunt probleme, se cureță, există bazin, da? Se pot da plăcile la o parte și le dăm și curățăm toată zona de Am canal. văzut pe cineva care curăța Da, mai... la cele care le avem fântânile, începând de la muzeu până coace, deja avem bazinele lor în care adunăm apa, o tratăm și după aceea o recirculăm. Am văzut persoane angajate, probabil special pentru acest lucru, pentru că am siguranță. văzut acolo Cu cum siguranță, curăță. deci nu le-am Curăță. lăsat, nu le-am lăsat, Există pentru că pe- trebuie să facem mentenanța asta, pentru că Există altfel... pericolul distrugerii mobilierului. Sunt acele ghivece care cu siguranță vor deveni niște rampe ca să vadă mai bine. Deci- Nu, întrebarea este următoarea. De ce, dacă s-a organizat la stadion, nu se găsește soluția să se continue acolo, să se facă tot într-o zonă dintre asta liberă? Deci de noi ce vom, într-o zonă care abia a fost reabilitată să riscăm să o distrugem Știți după ce se un... întâmplă? Știți ce se întâmplă? Zona asta pietonală, care o avem aici, trebuie pusă în valoare. Și trebuie să creăm anumite activități acolo. Că ne convin mai mult, mai puțin. Dacă nu o punem în valoare, de exemplu, eu pe centru aici, cred că ar fi necesar și o cafenea mobilă din asta. Ca lumea care se plimbe pe acolo să se servească ceva. Da? După aceea am achiziționat și deja mai avem 2 toalete mobile care trebuie, le-am găsit și să n-ai unde să te duci dacă ai o Mare necesitate. problemă în Da? oraș. Parcul Regenerare Zonă Vest. Spunea cineva că nu avem toalete. Avem toalete acolo, dar nu am făcut recepția. La fiecare loc de joacă avem câte o toaletă. Și atunci avem 3 toalete pe toată suprafața respectivă. În momentul în care am recepționat, dăm drumul și la toalete și putem să le folosim. Poate face ceva și cu programul din centru, că la 6 se închide toaleta sau, sau la 5. Nu, se va rediscuta. Asta Deci e. acolo nu vreau să arăt în spate. A fost un contract de delegare care a fost destul de bine făcut, că n-am putut să-l atac. Și o să expire, cred că expiră Ca să anul prelungiți, acesta. că acum iese Deci e tot foarte copiii, greu, doamnă, că lumea nu mai e greu așa. Asta zic, oamenii Da. nu înțeleg. Noi ne uităm la program și... Stațiile nu de te- autobuz sunt dotate cu camere de luat vedere. Sigur. Am văzut stația de la pompier, deja cineva s-a gândit să lipească niște afișe și... Nu știu cine, da, am înțeles, dar nu. Cineva binevoitor l-a luat dintr-o parte și l-a pus acolo. Adică Și după aceea a dat telefon. alea nu s-au pus recent auzi, ca după să aceea a fie- dat telefon, că vezi, domnule, că s-a pus sală. Da, s-a Domnul rezolvat, primar, s-a eu știu trecut că peste sunteți de el. stânga, dar mai și în Ideea dreapta. e și întrebarea Deci este avem fibră optică până la Măgurendus. cine face chestia asta și răspunde, plătește, adică dacă tot le punem să le și păstrăm, nu să ne batem joc de ele. Cu siguranță o să fie așa. Deci cu siguranță o să fie așa, pentru că sunt multe lucruri care se întâmplă, dar nu putem să arătăm cu degetul pe toată lumea. Sunt anumite persoane care sunt răuvoitoare,
Nici Asta n-am am dat întrebat drumul, cu nici n-am camerele. dat drumul la parc și au sărit cu picioarele Mai și au trebuie să rupt, patruleze și poliția. patrulează, Aici dar vreau nu o să să fie, nu poate să fie prezent în toate locurile, pentru că sunt două echipaje care le folosim și la blocat strada, și la circulație, și mai multe. Dar cu camerele Domnul pot fi primar, identificați în și opinia amendați. publică și chiar în Imediat presă, îți răspund și avem un proiect de management de trafic. Vrei să vorbești tu, Ionuț, de el? Da. Te rog. Proiectul privind sistemul de management al traficului este în derulare. Am recepționat proiectul tehnic. În curând vor începe și lucrările. Sperăm în câteva luni. Este un proiect din nou reziliat pe fostul program operațional regional și depus pe noul program. Va fi din fonduri europene, contribuția noastră fiind 2%. Cel cu semaforizare, exact. Cu poliție, facem poliția locală, sediul Unde nou. se face și dispeceratul sistemului managementului de trafic. La noul sediu al poliției locale, pe care la fel anul acesta are termen de finalizare. Deci este un proiect de 3,5 milioane de în euro. opinia publică și chiar în presă s-a inoculat ideea că au durat prea mult lucrările. Puteți să ne spuneți pentru principalele lucrări care ar fi fost termenul de execuție? Păi nu că vă spunem așa, adică este ușor, eu n-am vrut niciodată să arăt cu degetul ăsta. Toată lumea vorbea proiecte trecute, viitoare, le-a făcut, nu le-a făcut. Ideea este că când avem aceste proiecte de genul acesta, adică 2, 3, 5, 7, 100 de documente de genul ăsta, și n-am implementat nimic. În 2020, când vorbeam, n-am implementat nimic. Nu era nimic implementat. Și vorbeam mai devreme. Pandemie, război, blocaj, după aceea, într-un an jumate, cât să faci? Vedeți că a fost o presiune enormă. Și spunea cineva și arăta cu degetul de împrumuturi. Nu poți să faci nimic. Și o casă, dacă te apuci de ea, trebuie să te duci la bancă, să iei niște bani și să ai bani să investești ca să după aceea să-ți dai ratele. Așa am făcut și noi. În 2020, când am văzut că, de fapt, visteria era așa cum era și nu aveam bani în buget de a face, gândiți-vă că bugetul pe investiții al primăriei este undeva, a fost până la 9 milioane de lei, iar anul acesta avem pe investiții 10 milioane de lei. Da? Gândiți-vă cum era să investim noi din banii ăștia, să-i ducem acolo dacă nu aveam împrumut. Și atunci am făcut aceste împrumuturi pentru a asigura continuitatea și forțarea acestor proiecte. Gândiți-vă că astăzi, când vorbim, avem de recuperat de la minister, că sper să nu greșesc, 73 de milioane de lei. Să zicem că mai sunt 2% ce mai avem noi de plătit ale noastre, ISC-ul și așa. Sunt bani care vor rămâne, da, undeva la 6 milioane 600, 6 milioane 800. 68 de milioane, da, 66 sau 68 de milioane. Sunt bani care vor merge în continuare și vom 680 de miliarde de lei. 680 de Da. Da. Deci altfel, dacă nu aveam aceste împrumuturi, nu făceam nimic în Călăraș. Și gândiți-vă că banii care am făcut strada Plevna, Rahova și Victor sunt bani de aici, pentru că a costat undeva la în jur de 15 milioane de lei, atunci trebuia să le facem. Gândiți-vă intrarea care am promis-o în Călăraș. Acum toată lumea circulă frumos cu 70 de km la oră. Da? Gândiți-vă cum era înainte. Gândiți-vă că și acea bucată, da, a fost făcută din banii noștri, care a însemnat peste 3 milioane de lei. 4 milioane, peste 4 milioane de lei. Da. Gândiți-vă că am făcut așa cu trebuie, cu iluminat, cu tot ce trebuie, ca să avem și noi un oraș modern. Gândiți-vă că trebuie să modernizăm și strada Sloboziei, pentru că am făcut deja de viz și știm exact pe ce stăm acolo, pentru că avem numai sensul giratoriu de acolo ca să-l refacem și asta, cel mai mic de viz care, în funcție de ce vrem să modernizăm în zona aia, e undeva la 1 milion jumate, 15 miliarde vechi, da? 1 milion jumate fără TVA. Dar trebuie să facem acolo dacă vrem să refacem și toată strada Sloboziei.
strada Locomotivei, care este zona industrială și cer și oamenii de afaceri, pentru că trebuie să avem grijă de oamenii de afaceri, ne costă undeva la 2 milioane de lei ca să refacem toată această. Dar trebuie făcută și acolo. Deci, La bulevardul mai avem 11 km jumate numai pe adiacente, pe strada București până în Flacăra. Gândiți-vă că dacă luăm devizele și adunăm ce avem în Mircea Vodă și Măgureni, deci avem 8 km jumate în Mircea Vodă și 4 km și 200 în Măgureni, sunt 12-13 km, care înseamnă iarăși 400 de miliarde ca să le facem și zonele astea. Vrem să avem continuitate, vrem să mergem mai departe, dar numai alături de cetățeni și dacă ne vor să dezvoltăm orașul. Pentru că noi știm ce să facem. Noi am arătat și arătăm, faptele noastre vorbesc pentru noi. Nu mai trebuie să spunem noi că am făcut sau vom face sau vom face. În 2020 am venit și am spus vom face, astăzi când stăm de vorbă, 80% din ceea ce am promis în 2020 sunt făcute. Și știm ce avem de făcut mai departe. Spuneau oamenii care vor să candideze, să spunem așa, că n-am adus fonduri europene. Ba da, vorbim astăzi, în 3 ani jumate, sunt semnate contracte în jur de 70 de milioane de euro pe diferite axe de finanțare. Mai mult de atâta, noi le și punem în operă. Adică avem semnate contracte pe iluminat, pe gaz, pe infrastructură de canal. Deja vorbim acum de școala, de liceu pe PNRR, deja e semnat și trebuie să apuce de lucru la liceul economic, la fosta școală 2, da, să o anvelopeze, să o eficienteze energetic. Deja vorbim de blocuri care sunt tot pe PNRR, adică noi nu lăsăm niște hârtii, noi deja facem. Vă temeți de vreunul dintre candidații? Nu, mă tem numai de Dumnezeu să-mi dea putere, să țină echipa aproape, să-i țină Dumnezeu sănătoși pe tinerii ăștia care demonstrează în fiecare zi că merită să conducă, pentru că trebuie să avem și o generație de tineri care să facă lucrurile și să funcționăm, pentru că noi astăzi, pentru noi vorbesc faptele, așa cum ai spus, și să ne țină Dumnezeu sănătoși, să putem să le ducem mai departe, pentru că ne dorim să facem un Călăraș și pentru că vrem să stăm și să fim aici. Și pentru că administrația locală se preocupă și de sănătatea cetățenilor, cum stăm cu aerul pe care îl respirăm în Călăraș? Dacă ne luăm după ce spun aparatele Care nu prea funcționează, de asta vă întreb. Nu știu dacă, nu pot să vă spun dacă funcționează sau nu funcționează. Dar gândiți-vă că sunt zone în care deranjăm. Acum dacă se duce cineva și face o măsurătoare, de exemplu în Măgureni, când e soare și e praf și ea, este clar că deranjăm acolo, dar ca și acasă. Dacă vreți să văruiți și dacă rașchetați pereții și alea, aveți praf, dar ca să ajungem în zona asta bună, facem acest lucru. De exemplu, pe Independenței nu era niciun copac. Și atunci, de vorbă cu cetățenii, au venit și au spus, domnule, ne dorim și noi, ca să nu mai stăm în soare așa, să lăsați alveole pe trotuar și punem și noi copăcei și dumneavoastră și ea. Așa am făcut, i-am ascultat, din 8 metri sau 8 metri, la 8 sau 10 metri, avem alveole în care o să plantăm copaci. Am înțeles, asta e ok. Mă gândeam și la fabricile care sunt de jur împrejurul Călărașului și cu ce ne mai... Știți ce se întâmplă? Este foarte bine că avem industrie. Este foarte bine că au creat locuri de muncă. Nu putem să ne ducem, de exemplu, au fost sesizări, nu putem să spunem pe ce zonă sau ce societate. Din păcate, pentru cei care au făcut sesizarea, cine a fost în control acolo, buletinul era așa conform. Mai mult de atâta nu pot să vă spun. Nu intră în atribuțiile noastre. Nu Aici intră, dar Agenția vreau să vă Națională spun. pentru Protecția Mediului, Și ei asta, urmăresc dar cu administrația se siguranță dacă ocupă apar și de probleme, sănătatea noastră cu publică. siguranță și de dacă asta apar probleme, ne Pentru că ați menționat de strada Independenței, să lăsați alveole pentru copaci, pentru plantarea de copaci. Am observat că pe strada București nu s-au păstrat toate alveolele unde au fost copaci. Dacă ele erau, de exemplu, pe stânga și pe dreapta din 4 în 4 sau din 5 în 5 metri, sunt zone întregi de 10-20 de metri în care nu mai există sunt zone care am stat de vorbă cu cei de la Papaje Spații Verzi, erau alveole care nu puteai să plantezi, decât niște din aia arbuști. Arbuști din aia. Mă refer că chiar în fața școlii numărul 10,
în fața cinematografului. Deci eu vă spun ce mi-au spus cei de acolo. Acolo Când au au fost băgat, alveole. ascultați-mă, eu vă spun ce mi-au spus. Acum eu nu m-am dus să Pot sap. să vă răspund și eu la asta. Da? Când au băgat aparatul melcul respectiv în care a dat de placă de beton și nu au considerat ei că nu e normal să pună acolo. Mai mult de atât. Unde au putut să pună, au pus. Dacă mergeți pe strada București, vedeți Nu vă că contrazic, doar că vă Nici eu. spun că au existat copaci acolo. Care au ei ori căzut, s-au care au rupt, căzut și nu s-au dezvoltat. ori au fost puși, au fost rupți de mici, Nu. dar nu s-au mai Nu, păstrat n-au alveole. unde. Erau supra. Deci cei care au fost acolo, da, până să se facă tot pavajul ăsta și tot ce era, au crescut cum au crescut. Dar erau copaci de suprafață. La vântul care a fost acum și vedeți ce se întâmplă peste noapte, apar curenți de aer de peste 80 de km la oră, au zis că nu merge pentru că există placă de beton, pentru că a fost suprapunere. Da, vă Cinci pot călărași eu, acolo, vă de ce pot am pune la, dat? vă De ce pot pune la la cinci călărași? De dispoziție ce poze, autostrada? în momentul în Și- care au căzut copacii, au crescut rădăcinile, s-au dus stânga-dreapta, fiindcă n-au Dar putut știți să că mă refer și în față la adolescentul de Ce vrei să fac? Adică mi-e greu să cred că peste tot au existat plăci de beton. Eu cred Ei- că, ei au eu mai cred că creat- s-a lăsat oarecum intenționat ca să fie mai multe locuri de parcare, dar Nu, noi discutăm acum despre ecologie. Deci asta s-a întâmplat. De acum trebuie să avem în grijă acest fenomen, care până acum nu l-am avut. Adică sunt vânturi așa de puternice, de 80-100 de km la oră și trebuie să știm și ce tipuri de copaci punem ca să fie mai rezistenți, pentru că, așa cum ați văzut, atunci când a fost acea chiciură, acea zăpadă umedă și alea foarte mulți brazi au fost afectați, da? Numai pe strada București au fost puțini, dar să știți că în parcuri au fost destul de mulți. De ce a rămas acolo în capăt la 5 călărași și atâta spațiu? Așa avere? a dispus Ce pentru înseamnă siguranța. Deci așa a dispus proiectantul, am avut o discuție, așa e făcută ca să fie benzile de siguranță, pentru că acea zonă de șosea nu era necesară acolo. Fiind sens unit, Da, Da? nu va mai fi parcare pe strada Nu va mai fi. București de la Dar nu Buza putea fi până- gândit ca un spațiu verde pe centru, să nu mai fie m-am așa o gândit și mare eu, de da. nu pavele. aveam unde... Deci acolo am stat de vorbă cu ei și varianta cea mai bună e să punem niște jardinere, da, cu flori, care să securizăm un pic zona, să nu ne trezim, da, și după aceea o să fie ok. Sau poate pune cineva o umbreluță cu o măsuță și să o odihnește. Să ne apucăm de treabă.